Salut și bine m-am găsit la un episod de astăzi ne vom juca Standoff 2. Salut, Andrei! Cavaș. Salut-mă, că dau pe YouTube asta. O să vedeți ce Eu mănânc chipsuri Windows. o să vedeți ce au băgat în Roblox. Au băgat în Bun, acum taci că acum nu-i jocul tău. Momentan, după aia te joci tu Roblox și îți dau altă filmare. Dacă votați pentru Standoff și Roblox, apăsați like și subscribe. Dacă nu, apăsați așa. De la căruța cu care la motelul din Dubai. Ce s-a întâmplat? De la căruța cu care la motelul... Stai că mut ăsta. Dacă nu era de la gaz, atunci de la ce? Să mut Nu știu, dar e trichiedul. Vreți să comandăm de la Barbă Mare? Omule, ne-am pierdut puterile. Sigur că vreau să comand. Aici vă pun. Bine. Comandă specială pentru... Da, vrem și chiptele din cap cu acum 13, o cutie mare de fructe de pește, o porție de homar testător care s-a creat pentru femeia de și o singură scoiță. Nu mai una, un părțintor. Alo, mai și acolo? Amici, Bun, începem. Luăm arma noastră specială și mergem pe răufăcător. Ram pam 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 pam. Mi-au dat cap. Acum iau arma automată și am plecat pe ei. Nu mai stau. Ram taram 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 taram. Weekendul acesta la 13 pe Nickelodeon. Unde e? În curând, Așa echipa că negroasă peste tot. se întoarce cu episoade noi din Liceul Monștrilor. De la căruța cu care la motelul din Dubai. Nara, nara, Ok, merg. nara, nara. M-a apucat cântatul. Stai așa, că știu, stai așa. Și urmărește Aoleu, e acolo. L-am văzut. Ce vrei? N-aveam altceva. Andrei, pauză publicitară. trebuie să vezi cum ai încurcat-o. Ia să văd acum așa. Tu mi-ai dat. Ba nu, pe tine te-au murit aici, dar nu. Vezi că vin. Te cap ți-am dat. Laptele și ureia repare cu cel mai bun raport calitate-preț în România. Ok, fraților. M-a respawnat fraierii. Nu tot așa. Nu jur că după aia mi închide. Nu mă pot să jur că după aia mi închide contul propriu. Nu fi prost. Nu fi prost. Până la mai schimbat pot. Băi, ți-am zis, nu m-au fost în jur că mi închide contul din cauza ta. Dacă mă faci tu pe mine să-mi jur acum. Da.
Dă-te mă de lângă mine, că nu-mi place cum miros ălea. Ce chipsurile? Escăpin! Te-a prins asta din nou. Nu erai pe ăla. Nu sunt gata. Ăsta e. Da, Ronaldinho. Aerul și-a pus numele Ronaldinho. Nu Andrei, ca toți oamenii normali. Ronaldinho și-a pus el, nu. Se crede el mare fotbalist, dacă împedică de minge. Nu cred. Haideți să... Vezi că vin! Te-a prins altul. Eu încă mă uit. Să taci, gata! Nu știi ce e la să taci? Știam! Te căca pe tine. Da, asta că m-am spărat. Ia oara. Eu mor cu 7 de glonțe. Am omorât cu 70 de glonțe. Dă-i și lui mine. Nu știu, tare. Dai! Sunt eu. Pentru el nu face nimic. Ok, haideți. Bun, asta a fost episodul, ne vedem data viitoare. Da, așa că e și eu. Acum, bă, intră pe Roblox, dacă vrei. Ai părul deteriorat. Ai nevoie de reparare intensivă. Asta a fost episodul. Vă pup, pace, like, share, subscribe și apăsați clopoțelul. Și în episodul, yeah! și dacă ajungem la 1000 de like-uri, Vreau la acest episod. Cât să strângem la acest episod? 1000 de like-uri pentru ca să ne jucăm Roblox. Dacă strângem 1000 de like-uri, ne vom juca Roblox. Vrem neapărat 100 de mii de abonați. Ca să luăm și noi imaginea aia de YouTube, cum se numea, nu mai știu. Și dacă faceți, o să facem un La episod revedere! cu Roblox.